Hai, dă-i! Dă-i pupic! Cipiloi! Cipi! Cine e acolo? Cine? Bibi? Băiețelul? Ce faci? Bine, băiețel! Te bat! Te ceri cu mine? Ia uite-mă! Ia uite-l, mă! Bă, pe cine te ceri, mă? Mă iubește mama? Hai zi! Ce zici? Dai pupic lui mami? Hai, dă-i! Dă-i pupic! Hai, lasă! Lasă-l acolo! Hei! Ce vrei? Vrei ceva? Da, păpușă! Dai pupic? Hai, dă-i pupic! Hai, dă-i! Nu mai ciupi, nu dai? Dă pupic! Hai, dă pupic! Hai, dă! Hai, dă-i! Dă pupic! Hai, mă! Hă? Ai zis ceva? Cipi! Măi, Cipi! Nu te duci! Hai, mă, mamă! Unde vrei să te duci? Ha? Taci din gură? Păi vină ca! Nu te duci! Nu te duci! Uite aici! Ce, mă? Ce, mami? Iubești papușa? Nu te duci! Cipi! Iubești papușa? Cine e acolo? Cine mami acolo? Ce faci acolo? Dă pupic! Hai, dă un pupic aici! Dă, te rog! Hai! Dă un pupic! Dă-i un pupic lui mami! Îi dai? Cipi! Îi dai un pupic lui mami? Pupic? Mă, dar rău ești, mă!